Hei, n-ați văzut-o pe Amelka? Eu n-am văzut-o să se întoarcă de la școală. Uitați-vă, ce e acolo în depărtare? Parcă sunt niște lucruri. Cineva și-a pierdut ghiozdanul. Ăsta e ghiozdanul Amelcăi. Ce e aici? Parcă e un carnaval. Îmi podobesc casa pentru Halloween. Păi stai așa, Halloween-ul e sărbătoare înfricoșătoare, iar decorațiunile tale nu sunt deloc înfricoșătoare. Nu vreau chestii înfricoșătoare, că mi-e frică. Ești tare ciudată, atunci de ce mai sărbătorești Halloween-ul? Eu vreau un Halloween al meu, vesel. E clar, ești o fricoasă. Ba nu! Milka, uite ce am! Mila, ești bine? Eu mănânc. Îi e frică de Halloween. Mila, calmează-te, hai, ia o gustare. Nu înțeleg de ce nu putem să sărbătorim Halloween-ul liniștiți. Adică să mâncăm bomboane și să facem felinare din dovleci. E grădinița asta. Tu vorbești, tu nici măcar nu te pregătești. Eu mă pregătesc cel mai mult, dacă vrei să știi. Serios, tu stai doar pe canapea și bagi cu stări. Am pregătit un proiect măreț. O să facă un monstru din ambalaje de bomboane. Râdeți, o să rămâneți cu gura căscată mai târziu. Da, sigur. Nu a făcut nimic, nu-ți face griji. Hei, n-ați văzut-o pe Amelka? Eu stau aici toată ziua, n-am văzut pe nimeni. Poate își face temele. Eu n-am văzut-o să se întoarcă de la școală. Da, tocmai de asta sunt îngrijorat, nu răspunde la telefon. Poate se joacă în curte. Fetelor, puteți să o căutați? Da, sigur, o găsim repede. Ok, mulțumesc. Nu-i nimeni aici. Amelka! Uite-te aici. În casa Amelcăi nu e nimeni. Hai să ne uităm în curte. Da, sigur se joacă pe undeva pe acolo. Mergeți voi, eu o caut în casă. Poate e ascunsă pe undeva. Nu are rost, mai bine ai cu noi, găsim mai repede împreună. Nu, eu trebuie să rămân. E clar, ți-e frică să ieși afară. Păi se întunecă, plouă și mai e și Halloween-ul. Și ziceai că nu ți-e frică, așa-i? Ok, recunosc, mi-e frică. Dar gândește-te la Amelka, dacă s-a pierdut. Sau mai rău. Să nu mai pierdem vremea, hai să o căutăm acum. Hai, Cuza, lasă-o să facă ce vrea. Ok, sunați-mă dacă o găsiți. Gata, vin și eu cu voi. Trebuie să înconjurăm casa, tu mergi pe partea aia, eu mă duc pe partea cealaltă. M-am răzgândit, vin cu voi. Uite-te prin curte, noi cu Cuza ne ocupăm de casă împrejur. Amelka, ieși, gata cu ascunsul. Sper să o găsim repede, e așa creepy afară. Amelka! Sunt aici! În sfârșit, ne-am speriat groaznic. Ce s-a întâmplat? Eu l-am văzut pe Siren Head. Calmează-te, unde l-ai văzut? Ați găsit-o pe Amelka? Avem o problemă, Milka zice că Siren Head e prin zonă. Nu se poate. Era fix acolo, după poartă. Atunci hai să vedem. Ai nebunit, abia am scăpat de el. Cum ieșim? Cum ne prinde? Dar dacă Amelka e acolo, te-ai gândit la asta? Dacă ne prinde Siren Head, nu o mai găsim sigur. Hai să evaluăm situația, dacă e departe, ieșim, nu? Hai să mă ajut să urc, mă uit eu. Hai să încercăm. Mila, ești prea grea, nu te pot ține, nu pot. Atunci mă urc pe umerii tăi. Ce e, oricum stai mereu pe capul meu. Tu stai pe capul meu, să fim serioși. Ți-aduce aminte atunci când... Stop, certurile voastre ne fac să pierdem timp. Se întunecă și Amelka tot nu e de găsit. Și ce propui? Uite ce facem. Leona, ești genială. Totul e clar, Siren Head nu e aici, putem să ieșim. Dar dacă e o capcană, cum ieșim, cum ne halește? Nu poți să trăiești mereu cu frică. Amelka are nevoie de noi. Hei, sunt aici! Ați auzit? Vocea vine de acolo. Nu te duce, poate fi Siren Head. Știe să vorbească cu vocea Amelcăi. Și dacă e chiar Amelka, mă duc să verific. Dar dacă te prinde, stai aici. Sunt rapid, nu vă faceți griji. Dar mișcă-te repede și nouă ne e frică. Dacă e ceva, țipă. Tu
Ce crezi? Era Amelka sau Siren Head? Eu cred că era Amelka. Siren Head e uriaș, l-am fi văzut de la distanță. Cum e acum? Fugi! Și Cuza? A plecat în altă direcție, o să se descurce. Fetelor, salvați-mă! Cuzia, unde ești? Revino, ți la noi Cuzia, trebuie să fugim acum. Gata, l-am lăsat în urmă. Trebuie să sunăm pe Cuzia, sper că-i bine. Nu e nevoie, uite-l că vine. Cuzia, ești bine? Am fost așa speriată. Ce cu atâta afecțiune bruscă, a? L-ai văzut pe Siren Head? Nu l-am văzut. Nu știu, fetelor, cred că vi s-a părut. Nu ni s-a părut, am scăpat la limită. Ciudat. Dar cum ai ajuns aici înaintea noastră? Și Amelka, ai găsit-o? M-am dus după vocea ei, dar am ajuns la un loc de joacă. Nu era nimeni. Deci era Siren Head, clar, a vrut să ne păcălească. Poate era o altă fată, iar noi am confundat vocile. Uitați-vă acolo în depărtare. Parcă-s niște lucruri. Cineva și-a pierdut ghiozdanul. Asta e ghiozdanul Amelkăi. Poate nu e al ei, sunt o mulțime de ghiozdane care arată așa. Uite jurnalul Amelkăi, e clar, e al ei. Vai de mine, dacă i s-a întâmplat ceva. Sunt sigură că e bine, o găsim noi. Mă duc să o caut acolo. Ai grijă! Dacă e ceva, strigă imediat. Bine, bine. Ți se pare și ție că Cuzia se comportă ciudat? El e mereu ciudat. Hai să o căutăm și noi pe Amelka. Amelka! Amelka, ai nebunit? Ce țipe așa? Dacă te aude Siren Head? Și cum vrei să ne audă Amelka? Nu știu, o găsim noi cumva. Uite, aici sunt niște urme. Cineva a fost pe aici. Poate au fost ale unui animal? Sau poate sunt ale Amelkăi. Hai să le urmărim și vedem. Mergem deja de prea mult timp. Da, cred că Amelka s-a dus departe în pădure. Sau poate urmele nu sunt ale ei. Ai auzit? E Siren Head. Poate e doar o mașină cu sirenă, nu te panica. Trebuie să ne întoarcem urgent. Lasă-mă, cum nu înțelegi? Siren Head ne prinde. Nu plecăm fără Amelka, clar? Mi-e frică, dar ai dreptate. Nu putem renunța acum. Asta nu e o mașină, ar fi trecut deja pe aici. Ți-am zis eu că e Siren Head. Nu mai face panică. Nu mai pot merge, sunt obosită și prea stresată. Uite, a început să plouă. Privește, sunt bomboanele preferate ale Amelkăi. A fost aici 100%. În sfârșit. Dar urmele se termină acolo. Amelka, trebuie să ieșim de aici. Amelka, ieși afară. Cred că am găsit ceva. Cum a ajuns aici? Nu contează, trebuie să plecăm. Și cu Amelka o lăsăm aici? Aici nu e Amelka. Urât mai e monstrul ăla. Asta e tot ce te interesează? E Amelka! Hai să ne jucăm! Nu fi naivă, ne atrage într-o capcană. Amelka, prins-o? Sper că nu. Repede, închide-l! Acum! Prea târziu, ne-a auzit ce vine spre noi. E Ruslan! Răspunde, poate vine să ne ia. Și ce-i spunem despre Amelka? Răspunde înainte să ne taie Siren Head semnalul. O să te descurci să explici ceva. Alo? Fetelor, unde sunteți? Suntem în pădure. Sunteți agitate, ce s-a întâmplat? Voiam să spun despre Amelka. Ea... Amelka? E aici, cu mine. Cum adică e acolo? E acasă? Da, a venit de mult. Cuzia nu v-a zis? Nu te aud bine, avem nevoie de ajutor. Ce? Se aude prost. Repetați. Alo? Avem nevoie de ajutor. Nu pare că ne mai putem baza pe ajutor. Nu ți se pare că sunt două sirene acum? Uite, vine spre noi. Oh nu, cum de ne-a văzut? Mila, uite-te, e Cuzia. Trebuie să ne întoarcem după el. Ai nebunit, asta ar însemna să alergăm direct spre Siren Head. Nu-l pot lăsa singur. Nu pare că e frică deloc. Hai să facem așa, tu alergi în dreapta, eu în stânga, așa nu poate să prindă pe nimeni. Plan ciudat, ar putea să prindă pe cineva totuși. Nu avem timp de gândit, dacă îl vede pe Cuza e gata cu el. Stai puțin.
s-a încurcat! Hai să luăm pe Cuzia să fugim acasă! Cuza, ești bine? Da, de ce? Uite-l pe Siren Head și tu stai ca și cum totul este ok. Serios? Bă, nici nu l-am observat. Glumești? Cum să nu observi un monstru așa mare? E în șoc, s-a speriat. Dar de ce e un controller? Ce-i cu întrebările astea? Trebuie să plecăm urgent de aici. Stați, mi-am uitat șapca acolo. Serios, și ăsta e tot stresul tău acum. Hai să ne întoarcem după ea. Ești normal? Am scăpat cu greu de un monstru și tu vrei să ne întoarcem după o șapcă? Da, e șapca mea preferată. La ce altceva să mă gândesc? La noi, la Amelca. Apropo, nici măcar n-ai căutat-o. Stăteai și te jucai. Cuza, explică-te. Am căutat-o, dar apoi m-am odihnit puțin. După privirea ta, văd clar că ascunzi ceva. Și domnul Ruslan a spus că Amelca e acasă. Atunci totul e bine, începusem să-mi fac griji. Și am mai zis că știai că e acasă. Am uitat să vă spun, am fost cam aerian. Dar ce e asta? Ai exact aceleași bomboane ca în rucsacul Amelcăi. Totul e clar. Fetelor, calmați-vă, hai să mergem acasă. Deci tu ai adus lucrurile Amelcălei aici ca să ne derutezi. Dar de ce și de ce ai controlul ăla? Ok, m-ați prins, știam că Amelca e acasă. Și totuși ne-ai lăsat să riscăm? Aici e Siren Head! Ești normal? Era să ne omoare. Liniștiți-vă, nu există niciun Siren Head. Cum nu? L-am văzut cu ochii noștri. Și tu l-ai văzut. V-ați lăsat păcălite ca niște naive. Despre ce vorbești? Nu e Siren Head, e doar o păpușă. Și de unde știi tu asta? Am vrut să vă fac o farsă de Halloween, n-am știut că sunteți așa fricoase. Asta nu e deloc amuzant, era să leșin de frică. Farsă total nereușită. Important e că v-ați speriat, asta era ideea. Dovedește că tu controlezi Siren Head. E chiar o păpușă tare, de unde ai luat-o? Am comandat-o de pe AliExpress, special pentru Halloween. Bun, acum oprește-o. Hei, poți să încerc să o controlez și eu puțin? Sigur, dar ai grijă cu ea. Super tare, poate mai speriem pe cineva sau o ducem la școală. Eu sunt total împotriva acestor glume. Vedeți, fetelor, nu există niciun Siren Head, sunt doar povești pentru copii astea. Oricum, eu tot cred că există. Îmi plac jucăriile telecomandate. Ai, ce-ai făcut? Cred că s-a stricat. Ups, dar ce așteptări aveai de la AliExpress? Hai, funcționează, haide, hai. Poate ei s-au descărcat bateriile? Cuza, oprește-te, rog! Sunetul ăsta mă face să mă simt ciudat. Și mie îmi dă fior pe șira spinării. Încerc, dar nu cred că mai sunt eu la butoane. Hai, fără glume, oprește-o! Vă zic serios, nu mai sunt eu. Păpușa ta pare că s-a reparat singură. Asta nu e păpușa mea. Hai, recunoaște, ne-am prins de glumă. Vă zic serios, nu eu o controlez. Ok, gata, nu ne mai sperii încă o dată. Da, a doua oară nu mai picăm în plasă. Uite, aia e păpușa mea. Dacă asta e păpușa ta, atunci ce e aia? Te rog, spune-mi că ai cumpărat două păpuși. Nu, fugiți! Ajutor, mamă, salvează-mă! Am zis eu că Siren Head există. Acum cred și eu. Gata? Am scăpat? Suntem terminați. Uitați-vă, domnul Ruslan! N-am reușit să dau de voi. Aveți nevoie de ajutor? Luați-ne de aici, repede! Haideți, urcați rapid! Haideți! Ce s-a întâmplat? Nu avem timp de povești, plecați mai repede! Mulțumim că ați venit după noi! Altfel eram pierduți. Era Siren Head, unul adevărat. Adevărat? Da, întâi unul fals, apoi unul adevărat, ne credeți? Da, sigur că vă cred. Hai să plecăm de aici. Nu treci de mine! Am reușit? E înfrânt? Popitul e aproape! Hai mai repede, altfel fug singură! Să nu te gândești să te miști! Dar ce s-a întâmplat? Cine a făcut mizeria asta? Cred că a intrat un hoț în casă. Din câte se pare, caută un popit. Ai auzit? Pare că încă mai e aici. Păi atunci suntem norocoase. Îl prindem pe loc. Uite-l pe hoț. Caută ceva de valoare de furat. Las că-l rezolv eu acum.
Wow, opriți-vă, gata. Stai, recunosc vocea asta. Și eu, să fie oare... Luna, tu furi. Nu fur, caut popitul meu preferat. Deci de-aia era atâta mizerie în casă. Sunt atâtea popituri aici, am fost nevoită să răstorn totul. Știai că să faci mizerie cu popituri e periculos? De ce? Da, e nasol și arată urât, dar ce e așa periculos? Dacă te porți urât cu popiturile, vine un monstru după tine. Un monstru? Ce povești de copii? Nu sunt povești, e o legendă veche care spune că dacă nu respecti popiturile, vine un monstru și te ia în vizuina lui. Strânge repede popiturile, până nu e prea târziu. Nu cred prostiile astea. Poate există un monstru, dar nu pentru popituri. Chiar dacă nu crezi, strânge-le totuși să fie ordine în casă. Da, dacă vede Amelca, sigur o să se supere. Bine, fie, fac curat. Poate găsesc și popitul meu preferat între timp. Venim să verificăm. Monstrul pedepsește pentru popituri. Credeau că o să pun botul la așa ceva? Nu se poate! Există! Ajutor! Ajutor! Ceva i s-a întâmplat Lunei. Îi e lene să strângă popiturile și acum ne cheamă pe noi. Nu, cred că chiar s-a întâmplat ceva. Ce s-a întâmplat aici? Unde-i Luna? Cred că a luat-o monstrul popit. Serios? Eu credeam că sunt doar povești, nu că există. E real și trebuie să o găsim până nu e prea târziu. Și dacă nu reușim, ce se întâmplă cu Luna? Nu o să mai vedem niciodată. Avem nevoie de indicii. Poate monstrul a lăsat ceva urme. Uite, s-a lipit ceva de pantofi. Dacă are pantofi. E toamnă, sunt frunze peste tot. Nu sunt frunze obișnuite, astea cresc doar în parcul orașului. Crezi că monstrul trăiește în parc? Nu știu, dar sigur a fost acolo. Hai să mai căutăm. Mâncare pentru pești? Monstrul are gusturi ciudate. E hrană specială pentru crabcoi. Ăștia trăiesc în iazul din parc. Încă un indiciu ne duce la parc. Hai să mergem acolo chiar acum. Parcul e mare, dar dacă ne înșelăm și Luna nu e aici. E aici, uite, e popitul preferat al Lunei. L-a căutat peste tot. Aveam dreptate, ascunzătoarea monstrului e în parc. Dar cum aflăm unde o ține pe Luna? Am un radar care arată dacă mai e cineva în parc. Sunt 2 puncte pe radar. Cred că unul e Luna. Hai să ne împărțim, eu verific locul de joacă, tu vezi partea cealaltă a parcului. Bine, ok. Hei, e cineva aici! Luna, răspunde! Pare că cineva a pierdut o geantă! Wow, e chiar drăguță! A cui o fi? Monstrul e aici! Trebuie să mă ascund! Stau în căsuța asta până pleacă popitul! Punctul de pe radar e foarte aproape. Ori e Luna, ori e monstrul popit. Ajutor, cineva! Luna, te-am găsit! Stai să te dezleg! Mulțumesc, aveai dreptate, monstrul chiar există. Nu o să mai tratez niciodată un popit urât. Trebuie să plecăm de aici până nu se întoarce. Nu putem pleca până nu scot chestia asta de pe mine. E doar un popit, lasă că-l dau eu jos. Nu-l atinge, e o bombă. Dacă ies din parc, explodează. Atunci trebuie să o dezamorsăm, știi cum? Undeva în parc e ascuns un manual de instrucțiuni. Dacă îl găsim, putem dezamorsa bomba. Mai întâi trebuie să o găsim pe Mila. Mila? Ce-i cu ea? Ne-am împărțit, ea a mers să verifice locul de joacă. Asta e foarte rău, acolo e ascunzătoarea monstrului. Trebuie să arată-mi drumul. Aici! Se pare că o să rămân blocată ceva timp. Uite, acolo e monstrul popit. Mamă, ce înfricoșător e! Dar unde-i Mila? Nu o văd. Crezi că monstrul a prins-o deja? Nu, uite acolo. Mila, suntem aici. Taci, ce faci? Vrei să ne prindă monstrul? Până când monstrul e aici, Mila nu poate să iasă din căsuță. Da, de asta trebuie să-l distragem. Ai vreo idee? Cât am stat captivă, am văzut că monstrul adoră popiturile și colecționează unele rare. Păi nu e de mirare, doar el însuși e un popit. Acum un an am scăpat un popit foarte rar în iaz. Crezi că mai e acolo? Nu știu, probabil. Dacă îl găsim, putem să-i distragem atenția. Așa Mila va avea timp să iasă. Am o undiță acasă, cu ea putem scoate popitul din apă. Undiță? Eu speram la un costum de scafandru. Să te scufunzi ar fi prea frig. Mă duc după undiță, tu așteaptă lângă iaz. Sper să se întoarcă Alice cât mai repede. Am
Am venit! Unde trebuie să pescuim? Chiar aici. L-am scăpat în apă. Te rog, dă-mi undița. Parcă e ceva aici. Alice, ajută-mă. Se pare că nu ești singura care și-a pierdut lucrurile în iazul ăsta. Nu pot să distrag popitul cu un pantof. Stai puțin, uite, e ceva în pantof. Sunt niște desene. Un cal, un turn, un elefant și o coroană. Și bomba mea pare un fel de rebus. Știu, sunt piese de șah. În parcul ăsta sunt șahuri mari de tot. Cred că le putem folosi ca să dezamorsăm bomba. Iar biletul ăsta e un fel de instrucțiune. Dar ce căuta în fundul iazului? A fost desenată de prizonierul anterior al popitului, dar el n-a avut noroc. Nu l-a salvat nimeni. Pentru început, trebuie să scoatem popitul din apă. Hai, încearcă tu. L-am prins! E popitul tău? E al meu. Mi-a fost atât de dor de el. Sper că peștii de aici nu te-au necăjit prea tare. Hai să mergem! Trebuie să o salvăm pe Mila! E încă aici! Sper că popitul tău o să-l distragă. Nu vreau să mă despart de el. Am suferit un an fără popitul meu. N-avem timp pentru asta. Aruncă-l odată! A mers! Mila, ieși repede! Mulțumesc! Nici nu pot imagina cât aș mai fi stat aici fără voi! Văd că ai salvat-o pe Luna! Acum să fugim înainte să se întoarcă monstrul! Hei, dar nu uitați ceva? Bomba e tot pe mine! L-am auzit pe monstru murmurând ceva despre bombă și șah! Șahul e cheia ca să dezamorsăm bomba și să o salvăm pe Luna! Știu unde sunt piesele, hai după mine! Ăsta e locul. Ce scrie în instrucțiuni? Ca să dezamorsezi bomba, trebuie să miști piesele de șah într-o anumită ordine. Prima e calul. Le mișcăm sau apăsăm pe ele? Să apăsăm. E simplu, uite calul. A doua piesă văd că e turnul. Uite-l aici, simplu. A treia piesă e elefantul. Ești sigură? Nu văd nimic care să semene cu un elefant. E aici, numai că arată puțin diferit. Știu eu cum arată elefantul. A mai rămas doar una, coroana. Asta e simplu, trebuie să fie regele. Stai puțin, dar dacă e regina? Gândiți-vă bine, dacă greșim, bomba o să explodeze. E clar că e regele, apăs pe el. Nu, e regina, bomba e pe mine, deci eu decid. Vrei să explodezi? Apasă pe regina atunci. Gata, încetați, hai să rezolvăm disputa cu un challenge. Hai, ce challenge? Să-mi încredințez viața unui challenge? Nu prea sună bine. Haideți să jucăm broasca. Trebuie să aruncați o piatră, iar cine face cele mai multe sărituri pe apă, câștigă. Cine câștigă, decide. Bun, începem challenge-ul. Alice, tu prima. Se pare că mai ai de exersat. Și tu, Luna, la fel. Nu știm să aruncăm pietre să sară pe apă. E prea greu. Hai să facem un alt challenge mai simplu. Bine, urmați-mă. Aici, cine curăță prima o mandarină, decide ce piesă să apăsăm. Gata? 1, 2, 3, start! Hai să vedem cine câștigă! Eu, evident! Cred că totuși Alice câștigă! Gata, am terminat! Alice a câștigat! Bravo! Hai să apăsăm piesa! Sunt liberă, în sfârșit! În sfârșit, acum putem merge acasă! Se pare că cineva nu vrea să plecăm! Vine după noi! Hai să fugim spre ieșire! Ușa este închisă! Cine a încuiat-o? La ora asta în parc nu e nimeni în afară de noi și de monstru. Deci monstrul a încuiat ușa! Cheia e la el! Fără să-l învingem pe popit, nu putem ieși din parc! Aveți vreo idee? Când eram prizonieră, am văzut ciocanul lui Thor. Cu el putem învinge monstrul. Unde e ciocanul acum? Monstrul l-a spart în bucăți și le-a transformat în popituri. Dar dacă le adunăm, ciocanul se va reface cu siguranță. Deci trebuie să găsim bucățile. Unde sunt ele? Păi una e în iaz, alta sub șahuri, iar ultima e în vizuina lui, la locul de joacă. Popitul se apropie, trebuie să fugim! Hai să ne împărțim, așa găsim mai repede bucățile și refacem ciocanul. Bine, ne întâlnim aici după ce le găsim, hai! Monstrul nu e aici, am reușit să scap. Acolo strălucește ceva, pare să fie unul dintre fragmentele ciocanului. Sper să pot să-l prind cu undița.
Oh, nu! Monstrul vine încoace! Hai, prinde-te mai repede! Hai odată! Gata, l-am prins, trebuie să fug acum. Sper că fetele își vor găsi fragmentele. Doar cu acest ciocan putem învinge Popitul. Se pare că Popitul a fugit după Luna, deci am timp să-mi găsesc fragmentul. Sunt o grămadă de piese de șah aici. Important e să nu mă încurc. Gata, l-am găsit! Acum trebuie să le găsesc pe fete. Ce e asta? Oi, oi, oi! Cred că am probleme. Dacă îmi ridic piciorul, mecanismul se activează și bomba explodează. Aoleu, fără ajutorul Alisei și al Lunei nu am cum să ies de aici. Locul de joacă e vizuina monstrului. Pe undeva pe aici e ascuns fragmentul vrăjit al ciocanului. Gata, l-am găsit, e pe pod. L-am prins! Era cât pe ce să nu-l observ. E timpul să mă întâlnesc cu fetele și să refacem ciocanul. Fetelor, am găsit fragmentul, era pe pod. Și eu am găsit unul, l-am pescuit din iaz. Dar unde e Mila? Spre piesele de șah. Probabil încă nu și-a găsit fragmentul de Popit. E plecată de mult timp, crezi că s-a întâmplat ceva? Hai să mergem să o verificăm și să o ajutăm să-și găsească fragmentul. Hai puțin, am stabilit să ne întâlnim aici. Dacă plecăm acum și o ratăm pe Mila. Nu ne ratăm, mergem în întâmpinarea ei. Bine, hai. Fetelor, unde sunteți? Am nevoie de ajutorul vostru. Sper să mă găsească înaintea monstrului. De ce stai aici? Noi te așteptam, să știi. Doar am stabilit să ne vedem la ușă. Ți-ai găsit fragmentul? Da, dar am o mică problemă. Dacă îmi ridic piciorul, sunt terminată. De unde a apărut capcana asta? N-a fost aici înainte. Cu siguranță Popitul a pus-o ca să-și protejeze fragmentul și să ne prindă. Vă rog, faceți ceva. Mi-a amorțit piciorul deja. Poate doar alergi rapid și gata? Nu pot! Fitilul se aprinde mai repede decât fac un pas. Cred că știu ce să fac. Trebuie să punem un obiect greu pe buton. Da, așa pot să-mi iau piciorul de pe el fără să explodeze bomba. Piese de șah aici, sunt destul de grele. Punem una dintre ele. Grăbiți-vă, cred că avem musafiri. Ce piesă ar trebui să alegem? Oricare, nu avem timp, Popitul e deja aproape. Dacă alegem una prea ușoară, bomba explodează. Trebuie să alegem cu grijă. Atunci ia-o pe cea mai grea. Popitul e foarte aproape, mai repede, altfel fug. Nici să nu te gândești să te miști. Mai bine explodez decât să fiu prinsă de monstru. Asta ar trebui să meargă. Acum poți ridica piciorul. Nu-mi vine să cred, a funcționat. Mulțumești mai târziu. Uf, am scăpat. Mila, ai găsit fragmentul? Da, arată ca un popit obișnuit. Sper că el e. Imediat vom afla. Dați-mi toate popiturile. Gata, o simplă lovitură cu ciocanul și monstrul e terminat. Iată-l pe monstrul nostru. E timpul să testăm ciocanul. Dați-vă la o parte să nu vă lovesc. Nu vei trece. A mers? L-am învins? Se pare că da! Hai să luăm cheia și să plecăm! Uite-o! Cheia de la ieșirea din parc! Haideți! Dar dacă luăm monstrul cu noi, îl dăm cuiva și luăm o recompensă. Unde crezi că îl ducem? La poliție sau la grădina zoologică? Poate un fan de popituri ar vrea un monstru pentru colecția sa. Eu sigur nu-l car nicăieri! Nici eu! E prea mare și prea greu! Hai să ieșim de aici! Hai! În sfârșit acasă, nici nu credeam că o să scap vie din parc. Ce crezi că s-ar fi întâmplat dacă n-am fi reușit să te salvăm? Nu știu, poate monstrul m-ar fi transformat într-un popit. Bine că am scăpat de el. Fetelor, nu s-a terminat aici, priviți! Serios? A supraviețuit? Credeam că ciocanul a distrus monstrul definitiv! Ce o mai vrea? De ce încă ne urmărește? Da, e ciudat, parcă ceva îl atrage spre noi! Mila, ce e cu poșeta asta? Am găsit-o în parc, la locul de joacă și vreau să o returnez celui care a pierdut-o. Și ce e înăuntru? Nu știu, n-am verificat. Wow, sunt o grămadă de popituri aici. Cred că ai găsit proprietarul. Acum e chiar în curtea noastră. Locul de joacă e vizuina monstrului. Ai furat popiturile de la el. Asta explică de ce ne urmărește. Hai să-i dau înapoi poșeta și poate
Poate Acum pleacă. e prea târziu, vine spre casă. Fără Ciocan suntem neajutorate. Ce facem? Hai să ne ascundem. Dacă nu ne găsește în casă, poate pleacă. Bună idee! Încă mai avem câteva minute până când sparge iala de la ușă. Eu o să mă ascund la etaj. Eu o să improvizez ceva. Și eu încerc să mă ascund tot la etaj. Cu costumul ăsta mă pot camufla cu pereții și popitul o să treacă pe lângă mine fără să mă observe. A funcționat! Nu m-a văzut! Sper că fetele și-au găsit și ele ascunzișuri. Eu nu am de gând să mă ascund de monstrul ăsta în casă. În schimb, o să-l sperii eu pe el. Am mers! Unde să mă ascund? Niciodată n-am fost bună la jocul de avați ascunselea. Oh nu, am întârziat. Monstrul a venit după mine. Ajutor! Iar popitul a prins-o pe Luna. Mila, după mine! Ajutor! Vrea din nou să mă târască în parc. De data asta nu-l lăsăm să mai facă asta. Dar cum? Nu avem nicio șansă să ne luptăm cu el. Nu ne vom lupta, o să negociem. Ai poșeta la tine. Corect, poșeta. Hei, lasă pe Luna și îți dăm înapoi geanta cu popitul. Iar în caz că refuzi, o distrugem împreună cu toate popiturile. Stați, nu faceți asta! Poate să vorbească. Incredibil. Cineva m-a angajat să vă răpesc prietena! Angajat? Cine te-a angajat? Astea sunt lucrurile clovnului. Probabil a vrut să o răpească pe Luna pentru provocările lui. A zis că mi-a toate popiturile dacă nu fac asta! Stai liniștit, popiturile tale sunt la noi, le poți lua înapoi. Și ascunde-le bine ca să nu le găsească clovnul. De ce clovnul m-a ales fix pe mine? Nu știu, dar trebuie să-l găsim și să-l învățăm minte. Dar nici măcar nu știm unde să-l căutăm. Hai să-i lăsăm pe spectatori să ne ajute. Cu fiecare like șansa să-l găsim crește cu 1%. Și în plus, cu fiecare abonat nou mai crește cu 10%. Pa, pa tuturor!